seara, dragi prieteni! M-am gândit să vorbim astă seară despre copii. Despre copiii noștri. Despre cum facem noi lucrurile pentru ei sau pentru noi. Și mă refer astăzi, în special, mă adresez părinților divorțați și despre cum acționează asupra vieților copiilor lor. Cum se păstrează relațiile între părinții divorțați și ce efect are asta asupra copiilor? Foarte mulți oameni m-au întrebat sau am auzit foarte mulți oameni discutând, că nu neapărat m-au întrebat pe mine, dar am auzit oameni discutând despre aceste aspecte. Cum acționează femeile în urma divorțului și cum acționează bărbații în urma divorțului? Mă refer la familiile cu copii. Și care sunt efectele acestea asupra copiilor. Haideți să plecăm de la modelul clasic. Ne-am întâlnit, am fost fericiți până la un punct, avem un copil, 2, 3, 5 pe care ne-am dorit foarte tare, iar drumurile noastre s-au încurcat. Nu mai sunt aceleași, nu mai rezonăm, nu mai suntem pe aceeași frecvență de undă. Cum procedăm? Rămânem într-o relație care nu mai funcționează de dragul copiilor? Alegem să divorțăm și atunci nu mai avem o familie pentru copiii noștri? Asta este o decizie pe care o ia fiecare. Dar ceea ce mi se pare extrem de important este cum acționează, ce efecte au aceste situații ale noastre de viață asupra copiilor noștri și cum știm noi să le gestionăm. Foarte multe femei obișnuiesc să folosească copilul ca pe o monedă de schimb sau ca pe o armă împotriva fostului partener. Este corect să facem asta? Este corect să ne folosim copiii ca pe arme? Nu te las să vezi copilul dacă, nu îți dau voie să scoți copilul la plimbare dacă, nu îți dau informații despre copil dacă. Este normal să facem aceste lucruri, să limităm libertatea copilului de a-și vedea tatăl sau a tatălui de a-și vedea copilul pentru egoismul nostru sau pentru traume sau pentru neîmpliniri sau pentru orice altceva? Va trebui să ne punem această întrebare. Dacă este corectă situația față de copilul nostru, dacă, în ciuda faptului că nu mai are o familie unită, nu mai are o familie care locuiește în aceeași casă, el ar trebui să înceapă să se simtă vinovat de acțiunile părinților sau ar trebui să se simtă vinovat de sentimentele lui față de celălalt părinte, de faptul că își iubește sau că își dorește să-și vadă celălalt părinte. Ne-am gândit suficient la sufletul copilului nostru și la ce se întâmplă acolo? Care este relația cu familia celuilalt părinte? Și copilul trebuie să divorțeze? Și el va trebui să-și aleagă familia? Sau rămâne în continuare cu familia întreagă? Are familie și de la un părinte, are familie și de la celălalt părinte. Dragele mele, această decizie de cele mai multe ori stă în mâna mamei. Pentru că, așa cum un prieten drag îmi spunea cu ceva vreme în urmă, este cel mai bine ca un copil să crească cu mama. Asta este adevărat, cel puțin până la o anumită vârstă. Toți puii cresc lângă mame, este normal să fie crescuți de mamă. Dar totuși, există și un tată. Copilul are nevoie și de un exemplu masculin, are nevoie și de o forță masculină, are nevoie să simtă protecția masculină. Cum îi oferim noi, femei, protecția acestui copil? Cum acționăm în momentul în care trebuie să fii mamă și tată? Și trebuie să decizi. Unul trebuie să fie strong, protector, dar hotărât în anumite decizii, iar celălalt, adică mama, trebuie să fie blândă, moale, să înțeleagă sufletul. Cum procedăm? Cum ne descurcăm cu ambele roluri? Renunțăm la unul? Dar are rol în educația copilului nostru. Are rol în formarea lui de viață. La care dintre roluri vom renunța?
Nu este mai bine să ne păstrăm rolurile și nu este mai bine să-i oferim tatălui rolul de tată și să ne păstrăm rolul de mamă, chiar și în situațiile în care am ales să avem drumuri diferite? Pentru că rămân în continuare părinții copiilor. Copiii au în continuare și mamă și tată. Și ar trebui să se bucure de acest aspect. Dragi domnilor, cum vă comportați cu fostele partenere? Vă neglijați copiii doar pentru că aveți ceva de împărțit cu fosta parteneră? Considerați că văzându-vă copiii sau având o legătură cu copiii, păstrați o legătură cu fosta parteneră? Reflectați la acest aspect. Copiii sunt copii și fostele noastre relații, chiar și înainte de căsătorie, sunt foste relații. Chiar și asta din care au rezultat copii este o fostă relație pe care o putem trata cu respect, cu respectul cuvenit unei foste relații, spre interesul suprem al copiilor noștri, pentru că, în fond, astăzi vorbim despre copii. I-am întrebat vreodată pe ei ce părere au despre această situație și care ar fi soluțiile lor despre această situație. Cât de mici ar fi copiii, ei au întotdeauna soluții. Este bine să le ascultăm, este bine să le ascultăm sufletul și să vedem ce își doresc și ei în această situație, pentru că, în ciuda faptului că suntem doi adulți cei care hotărâm soarta noastră și a lor, este vorba și de ei. Au și ei niște suflete, au și ei niște nevoi, au și ei niște păreri. Și de cele mai multe ori, credeți-mă, sunt mult mai corecte decât ale noastre, pentru că ele sunt gândite cu inima și nu cu setul de setări pe care le-am primit de la societate. Trebuie să. Ei știu că simt. Și atunci, cred că ar trebui să învățăm de la copiii noștri și în același timp să le oferim libertatea ca atunci când spune vreau să-l văd pe tata, să poată avea libertatea să spună acest lucru și să o facă. Să nu-i fie rușine să-i spună tatălui mi-e dor de mama sau să-i spună mamei mi-e dor de tata sau mi-e dor de butnici sau mi-e dor de unchiul sau de mătușa sau de oricine, de verișori. Copilul trebuie să rămână în continuare liber să aleagă cu cine vrea să petreacă timp, cât timp vrea să petreacă și pe cine să iubească. Copilul poate iubi în continuare. Noi nu putem interzice copilului nostru relația cu familia, pentru că este în continuare familia lui și de o parte și de cealaltă, doar pentru că noi am ales greșit la un moment dat și doar pentru că noi nu am fost capabili să ducem o traiectorie în viață sau ne simțim noi vinovați pentru divorț sau considerăm că altcineva este vinovat și atunci răsturnăm toate aceste mizerii în spatele copiilor noștri. Haideți să ne educăm copiii într-un spirit liber în care să respecte dorințele celorlalți, să respecte iubirea celorlalți oameni și să nu încercăm să intrăm cu bocancii și să organizăm inimile și sufletele noastre și ale copiilor noștri. Cam despre asta voiam să vorbim astăzi și sper ca cei mai mulți dintre noi să fi trecut deja de momentul acela în care oamenii divorțau și întrerupeau toate legăturile și se reîntâlneau poate peste 10 de ani copiii cu rude și cu părți din familie. Haideți să facem un pas înainte în evoluție, haideți să ne iubim chiar dacă nu mai suntem împreună, chiar dacă nu locuim împreună, haideți să ne iubim și să ne respectăm pe noi și pe cei din jurul nostru. Pentru că este extrem de important atunci când vrei să iubești sau să respecti pe cineva, prima dată să faci acest lucru cu tine. Iubește-te pe tine, respectă-te pe tine și atunci, cunoscând acest sentiment, vei putea să îl împrăștii și în jurul tău. Vei putea respecta oamenii atunci când știi să te respecti pe tine și vei putea iubi oamenii atunci când știi să te iubești pe tine. Și categoric lucrurile pot fi mult mai ușoare atunci când iubești. Iubiți-vă mult, dragii mei, și ne întâlnim data viitoare să dezbatem o altă temă interesantă. O seară minunată!